la tine. Păi, ne-a povestit, mama, că o faci pe băiatul scos frumos? Da. Cine pe Cora? Ce mai sunt? Bunita! Exact ca Cora este. Pe Hitler. Bunita? Da, te rog frumos. Da. Vai, uite ce tare citit. Gata, hop, șterge-le. Cine-mi povestește cum a fost în excursie? De unde ai zis că am fost în excursie? Păi știam că trebuie să Păi el de pe cicli. Că a fost și mama. Cum a fost? A fost frumos? Da, sunt pe cicli. Pe cicli. Cicli. Și nu povestește nimeni cum a fost în excursie? Păi povestește. Ce anume? Ce anume a fost? Mi-a plăcut că am fost... A început eu ăla, da? Zi, Aurelia. Mi-a plăcut că... Îmi place să beau cu... Mi-a plăcut că bețul a fost... Era întuneric și... Era un fată care ne povestea că acolo era cap de... Salpe de toate felurile. Ce fel de peștere? Ce peștere am vizitat? Peșteri la... Dâm?